eroina francezilor auzea voci de pe la 13 ani. Le-a dat ascultare și a sfârșit pe rug, condamnată de englezii pe care i-a înfrânt. Iluministul ardelean a lăsat literaturii române prima epopee numită Țiganiada sau Tabăra Țiganilor. Opera didactică este mai consistentă, el fiind autorul unor importante studii filologice, istorice, juridice și pedagogice. Înainte de a învăța să citească românește, a învățat greaca pentru a citi istoria pentru începuturile românilor în Dacia a lui Petru Maior. Mai târziu i-a îndemnat pe toți, scrieți băieți, numai scrieți. N-a vrut să creadă că poveștile lui Homer despre Troia erau doar legende, așa că a căutat până a găsit ruinele celebrei cetăți. A descoperit și civilizația miceniană, iar artefactele duse în Germania, atât din Anatolia cât și din Creta, sunt și astăzi disputate de Turcia, Grecia, Germania și Rusia. Muzicianul francez a devenit celebru mai mult prin opere purtând numele lui decât pentru compozițiile sale. Sonata pentru vioară numărul 9 i-a fost dedicată de către Beethoven, fiind astăzi cunoscută ca Sonata Kreutzer. Același titlu l-a dat Lev Tolstoi unei controversate novele despre gelozie și agresivitate masculină. Poetul american ne sfătuia să nu facem cu un lucru mai puțin decât credem că putem face. Definea poezia ca pe un jurnal al unui animal marin care, trăind pe uscat, visează să zboare în văzduh. În a doua jumătate a secolului al XIX-lea, omenirea nu era pregătită pentru a înțelege ereditatea, nici evoluția. Lucrările preotului Augustinian au fost redescoperite abia la 16 ani după moartea sa. Noua știință născută atunci, genetica, e regina astăzi. Ieșeanul a avut ambiția să scrie câte un roman pe an, dar după Medelen era greu. Călinescu l-a ironizat prin porecla metaforel și printr-un nou verb, a medeleniza, aceasta în ciuda succesului la public al scriitorului. O medelenizare metaforică a Iașilor e și sintagma Dulcele Târg. Fiul autorului novelei Fefeleaga a avut preocupări mai concrete. La 2 ani după demonstrarea în premieră mondială a proprietăților luminii amplificate prin stimularea emisiei radiației, românii aveau propriul laser. Unii spun că vreo 10 ani mai târziu, pe la Oancea, în Galați, sovieticii n-au îndrăznit să treacă granița de frica lui. A revoluționat știința matematicii căutând infinitul în numere. A dovedit că în mulțimea reală e înghesuială mai mare decât în mulțimea numerelor naturale, iar numerele sale transfinite au stârnit controverse printre matematicieni, filozofi și teologi. Al 26-lea președinte american a fost și cel mai tânăr, la doar 42 de ani depunând jurământul. A fost istoric, avocat, explorator al bazinului Amazonului, dar și militar. A învățat repede că, vorbind cu blândețe și ținând un ciomag în mână, va ajunge departe. Cel mai apreciat Oedip al secolului 20 a interpretat și alte roluri, cam 40 în cele peste 2000 de spectacole de operă în care a fost distribuit. Membru fondator al societății Junimea, fiul lui Costache Negruții a condus pentru 28 de ani revista Convorbiri Literare, iar pentru o perioadă a fost președinte al Academiei Române. Mi-am pus busuioc în sânăma, pe suflețe să-mi șadăie, să mă mângâie și să vă-mi spuie cine e sortitul și cine îmi este iubitul. Actorul englez a studiat ingineria electrică la Oxford. După ce și-a descoperit talentul de comediant prin celebrul personaj care o tot dă în fasole, nu cred că aveți curajul să-l lăsați să vă schimbe o priză. Romancierul scoțian a fost medic chirurg în timpul primului război mondial. Pe la 34 de ani, diagnosticat cu ulcer duodenal, a fost forțat să-și ia o vacanță în care, pentru a-și omorâ timpul, s-a apucat de scris. Nu le vom ști niciodată pe toate, important e să înțelegem ceva din viața asta.